Mă numesc Lazar Giulia Sara, am 22 de ani, sunt studentă la Universitatea de Vest Vasile Goldiș din Arad. Am ales domeniul științelor juridice, specializarea drept. Unul dintre motivele care m-a determinat să aleg Universitatea de Vest Vasile Goldiș a fost pentru că se află în orașul meu. De asemenea, marea majoritate a persoanelor care au absolvit această facultate au devenit profesioniști în profesia pe care o exercită. Am ales specializarea drept, întrucât doresc să profesez în acest domeniu. Totodată, vreau să devin un sprijin persoanelor care doresc sau au nevoie să se adreseze instanței de judecată. Cadrele didactice au dat dovadă de un profesionalism desăvârșit. Spre surprinderea mea, marea majoritate sunt din Arad, dar sunt și profesori care vin din alte județe, cum ar fi București, Cluj sau Satu Mare, pentru a ne pregăti profesional. Cu siguranță aș recomanda Universitatea Vasile Goldiș și altor persoane, întrucât aici pot găsi o paletă largă de domenii care să li se potrivească fiecăruia.